această formulă a triburilor. Astăzi, membrii triburilor vor concura unii împotriva celorlalți la finalul acestei probe. Vom avea câte un învingător din fiecare trib. Acești doi câștigători vor fi cei care vor crea noile triburi de acum înainte. Am avut un joc în care s-au desemnat capitanii. Mi s-a părut interesant de-a dreptul. Eram convins că trebuie să duc sarcina asta până la capăt. Îmi trebuia neapărat în mână asul de ghindă, să zic așa, din tot pachetul de cărți. Mă bucur că am fost eu acela și că am câștigat această poziție. Uve este unul dintre capitani. Mulțumesc, capitane, pentru șansă. Nu am urmărit neapărat să fiu capitanul echipei, dar am urmărit neapărat la primul joc să câștig. Asta mi-am dorit întotdeauna. La sol, Darius a rezistat. Laurențiu. În momentul în care am aflat că sunt capitanul echipei și trebuie să aleg din fiecare tabără, pot spune că am plecat cu câteva dezavantaje. Alege primul galben. În primul rând, faptul că Uve a ales primul. Roxana. Roxana. Un lucru minunat că mi-a permis cu ocazia asta, pe când am ales prima fată, să-l recuperez și pe fratele meu. Pe fratele meu, pe Darius, a fost cireașa de pe tort. Mi-au dat lacrimile, mi-era dor de el. Îl vreau pe Darius, pe fratele meu. Îl iei pe Darius? Bun, Darius. Este o reunire a fraților în același trib. Știți, au început împreună, au câștigat prima bătălie pentru tribul din care au făcut parte. Acum, iată-i din nou reuniți. Darius, te rog. Lângă Uve, lângă Roxana. Vreau să mă bucur de această experiență din Survivor pe malul Dominicanei. Vreau să-l am alături de mine. Pierdeam atâtea momente, apusuri și răsărituri de soare și băi în apă, fără fratele meu. Acum le am. Ceilalți pe mai departe, Biță, am ales pe Diana, am ales pe Francesca. Pe Ina am luat-o înapoi, îmi place foarte mult, are chestia aia exotică. Ea este spiritul pământului Gaia care împletește tot buchetul ăsta familial. Ina Șan! Am lângă mine 4 băieți foarte capabili, foarte puternici din punct de vedere fizic, care cred că o să mă ajute să aduc punct pe traseu. Adică Filip, Titi! Cristian Marinescu, Toată lumea îl hate-uiește, dar îl vreau la mine în echipă, Marinescu. Vichingu și cu Dorian. Pe Dorian l-am ales pentru că am aflat și am analizat ulterior, înainte, că acesta a intrat până acum de 6 ori pe traseu și de 6 ori a câștigat. A fost singurul pe care l-a bătut pe Uve până acum. Automat, Sebastian vine în echipa lui Uve. Mă consider cel mai vulnerabil din grup în momentul ăsta, pentru că eu nu am fost ales de Uve, am fost atribuit automat. Efectiv, n-am apucat să intru cu el în vreun fel de discuție, poate de aici și alegerea lui. E adevărat că nici eu nu am răbdare să ascult povești foarte lungi și Uve, de exemplu, dacă îl întrebi ție sete, ei bine, te ia de la geneză. O, apa, acest element al vieții, formula H2O, dar știi cine a descoperit apa prima oară? Era o rață. În situația în care Alex revine cu forțe proaspete și avem analize care să confirme reintrarea lui în joc, el merge în echipa lui Laurențiu. Ce alegeri, ce moment important, crucial. Energie formidabilă, mingea la sus.
Nici n-am ajuns pe insulă de 10 minute și deja există conflicte. Nu contează unde dormim. Puțin pe Nu vreau să mă liniștesc, am dreptate. Nepotrivit. Ăsta este jocul, ăsta este Survivor. Fiți atenți, înainte să ne despărțim. Aveți o misiune, toată lumea. Ce să vezi? O sticlă. Națiune Survivor, bine ne-am regăsit în această nouă săptămână. După cum ați putut vedea, triburile s-au reorganizat. Avem doi capitani. I-ați văzut, Uvedai și Laurențiu. Două triburi extrem de puternice. Ei astăzi vor avea parte de primul lor joc în această nouă formulă. Este vorba despre jocul pentru recompensă. Pentru că așa ne șade bine la Survivor, un joc are și o miză. Vreți să știți care este miza de astăzi? Deci vreți să știți. Astăzi jucăm joc pentru recompensă. Triburi, pregătiți să vedeți care e recompensa? Bun! 3, 2, 1! Delicatese, marca Survivor România. Fiți atenți! Unde arahide, proteic de câte 3 felii de fiecare, unde arahide și aveți struguri, aveți căpșuni din belșug, dar și cafea! Atât de dorită cafea! Asta câștigă tribul care astăzi își adjudecă victoria, joc de recompensă. Astăzi jucăm până la 3. Laurențiu, Uvedai, vă veți conduce triburile spre această masă îmbelșugată. Intrăm pe un traseu de dificultate medie superioară la Survivor România. Vreau să luptați obligatoriu în perechi mixte, fată-băiat. Așa se intră pe traseu. La intrarea pe traseu, pe coate, după care obstacol de sărit. În zona mediană a traseului aveți un bazin cu apă. Apoi, aveți de recuperat în pereche câte 2 bârne, circa 2 metri, care au câte 2 mingi. Mingi de dimensiunea unei mingi de handbal. Ele nu sunt grele, dar trebuie să le duceți exact în această postură perpendicular pe axa voastră de susținere către proba de final. Situația în care cade la sol această minge, o repuneți pe această tăviță imaginară din bârne și ajungeți la turnul Survivor. Ce înseamnă asta? E intrare pe o parte, e șerpuită și mers pe cealaltă parte. Sus, mă interesează sus ca ambii, fata și băiatul, să arunce. La linia de aruncare, alți 3 membri ai tribului trebuie să țină un coș. Coșul ăla este cel în care vor arunca frații voștri și surorile voastre din trib, da? Aveți fată și băiat sus. Poate să arunce băiatul de 2 ori, obligatoriu fata o dată, 3 mingi în coș. Poate să arunce fata de 2 ori, obligatoriu aruncă și băiatul. În momentul în care mingea e la sol, o recuperați, dar atenție, doar cel care a introdus minge, regula asta e foarte importantă. N-ai băgat încă mingea și e la sol, ți se aruncă mingea acolo, altfel tu nu cobori să o iei. Aveți 1 minut de strategie, începem lupta în curând. Bun, prima echipă, Darius cu Diana. Uve, deci Darius cu Diana, Uve pe cine? Mă duc eu cu Roxana pe a doua. Mă duc eu cu Ina, nu? Sau cu Francesca. Pe cine vei? Eu zic Du-te cu Francesca pe a 3-a. Hai să o pușcăm așa. Hai să vedem în care mă mânca. Și vedem a 4-a echipă. Eu aș intra al 4-lea, că știu că mă descurc cu mingile cu apă, da? Uite-te în funcție de ce aleg eu, cum băgăm prima echipă. Cum? În funcție de ce echipă bagă ei, să băgăm noi, să vedem care... Următoarea echipă? Nu, gen, Hai să vedem. ce aleg ei și după spunem noi care pereche merge. Dintre pereche ce avem noi? Da, Ok. da. Cum vreți acolo? Cum vă înțelegeți mai bine? Vicky cu Laris sau... Nu, eu și Vikingu amândoi suntem cam agitați pe final și eu asta Trebuie să ții explicam că cont de s-ar putea multe să chestii, riscăm nu numai când te să înțelegi iepăm alea. bine. Îți trebuie pentru că oameni nu ne calmi putem, la adică nu că nu ne final. putem concentra. Am înțeles. Suntem S-a înțeles. Da, stai liniștită. Și eu sunt flacără, dar flacără cu flacără se aprinde focul, este? Cine-i calm? Tu ești cel mai calm dintre Am noi. încredere în tine? Privind mâncarea? Pot să intru eu cu Marinescu. Haide, Zeiță, Trebuie să mă ne bazez vedem pe cum se tine. simte.
Cum ești? Eu trebuie să văd traseul și vedem ce Tu zic. mai bine, da, tura asta să țină plasa. Depinde doctor, nu mai depinde mine. Cine nu se simte în stare și în vână nu intră pe Corect, traseu. așa e. Suntem o echipă mare, suntem mulți, avem bărbați. Astăzi îi rupem, măi, ca să bem și mâncăm și ne umplem mațul. E și normal să am emoții, fiind primul meu joc, dar intru pe teren să dau tot cea mai bun, că știu din ce sunt făcută. Iată, sunt pregătiți pentru start câte două perechi mixte. Cei doi capitani, chiar ei intră pe traseu. Uwe Dai, alături de Roxana Laurențiu, alături de Lea. Sunt pregătiți, ei vor face aruncările. Alte câte trei mici echipe așteaptă pentru a așeza coșul la proba de final. Pregătiți? Atenție! Și în acest start intră în evoluție prima dată, iată, saltă înainte până în zona mediană băieții. Îi vedem prima dată evoluând pe cei doi, Laurențiu și Lea. I-a mai văzut, făcând parte din aceeași ecuație de luptă pe Uwe Dai și pe Roxana. Ei au preluat primii, poziție bună în zona pieptului. Atenție, atenție, atenție mare! Poziție de tip targă la ceilalți doi, Laurențiu și Lea. Lea este forsă sportivă de performanță. Ridici prea mult Uwe, tu. A jucat chiar și în echipa națională de volei, Lea. Vă facem cunoștință, dragă națiune Survivor România, cu ei pe traseu. I-ați văzut în exil, Laurențiu, Lea, Izabela și Filip. Și iată-i acum pe doi dintre ei, pe o parte coboară, cu mare atenție, trec de obstacolul de dinaintea turnului Survivor. Etajul 1, pe această parte trebuie să intre. Marcăm reîntoarcerea în luptă, unul lângă celălalt, unul alături de celălalt a celor doi frați, Darius alături de Uwe. Uwe l-a ales mai devreme, ați văzut ce alegeri, ce moment important, crucial și definitoriu al acestui sezon. Prima aruncare aparține Roxanei și au prins acolo. Silvia la fel a aruncat, Lea, iată aruncări bune. Au prins două, este rândul băieților. Aruncă, a scăpat Uwe, a ratat Uwe. Uwe trebuie să stea acolo și să recupereze Roxana, la fel. Recuperează Laurențiu, în cazul Leei. Vom vedea mingea aruncată de la Roxana la Uwe. Ați văzut în sincron de la Laurențiu la... Și... A ratat acolo Uwe, dar a ratat și Lea. Și în acest moment avem o minge introdusă și a căzut în acest moment, iată. Tribul verde a reușit să se miște mai repede. Experiența sportivă a Lei și-a spus cuvântul alături de Laurențiu. După noua configurație, am avut, cred că, o mică ezitare, o virgulă acolo toată echipa și s-a pierdut punctul ăsta. Să sperăm că totul se confirmă până la capăt, că suntem puternici și că noua configurație totuși e bună și funcționează. Sunt foarte fericit pentru că am adus punct echipei mele, dar vreau să îmi păstrez energia pentru final, să-mi bucur la sfârșit, dacă Dumnezeu dorește, să câștigăm toate cele 3 puncte. Doamne ajută! Uwe, te bași tu să prinzi? Da. Bă, nu mai stăm să dea fata prima. Cine de primul dă, direct. Și ce zic? Auzi? Dar tu de ce ai așteptat să vină? Să dea Roxana o singură bine și ca să coboare. Doi, era clar că nu le rate. Nu sar afară. Da. Ne băgăm noi trei la prins? În triunghi care stă aici, el dă cumva direcția. Da. Nu vă duceți prea Deci departe ăsta, ăla de uite spate. așa, ăsta dă direcția, ăsta de aici. Și nu stăm așa cu ele, stăm drepte. Bam, bam. Păi ei le țineau, nu țineau N-are bețele nimic. drepte, le țineau Păi așa. asta e problema, Le da. țineau Da, așa. da, așa trebuie, da. N-are nimic, asta e, știm pe echipa next cealaltă. time. N-are nimic, Și puteau să amortizeze mai ușor. n-are nimic. Noi ținem Marinescu, nu? Da. Larisa și un băiat, Laur. Am zis că următoare care intră, Marinescu, Laur și Larisa. Cine intră pe traseu? Eu cu Diandra. Ok. Și la mine și la Fran cine stă? Cine Stai stă tu, la Darius, cu Uwe și mai una. Mai una. Eu cu. Sau tu, da. Merge. Te abia început. Bate vântul, sper să ne Da, mă, da, hai. Hai mă, că trebuie să câștigăm. Ai intrat bine primele două, la a treia acolo. Hai, n-are nimic. Am fost acolo la... N-are nimic, Asta n-are e nimic. mele Ne facem un reset. După ce las bilele m-am dus. E bine Urci să cum ne poți. trezim. M-am dus direct primul și le dau. Cine joacă acum? Eu cu Diandra. Două meciuri, hai că mai avem. Cum am mâncat băieții noștri? Cum a dat Coma?
Cum ai dau, cu mână sau cu două? Cu două. Cu două, da. Cu două, cam Și eu o să dau cu două. Dai tu primul sau Cine dau stă eu la... primul? Dacă nu sunt obligată cu mână. Dă tu ca să poți să Dau eu alegi. primul două. Și cine stă la prins acum? Larisa. Eu, Marinescu și Laura. Deci unul încolo și doi față în față. Da. V-ați văzut? Foarte bine și voi Și te prinzi. așezi. N-am ce să vă repet. Flexie. Ați văzut că ce important. Și când prinzi mingea, o împachetezi Dar puțin, eu o nu îmbraci am puțin. flexat. Primul traseu, emoții constructive, trebuie să aduc primul meu punct echipei mele, Doamne ajută. Destinul cere galben, așa că am să lupt. 1-0 într-un joc până la 3, însă n-am văzut încă nimic. Am o presimțire că urmează o nouă descătușare de energie. Diandra și Filip, prima dată pe traseu. Îi răspunde acolo Darius și Diana. Două noi triburi se confruntă chiar acum. Atenție, la gong. Pregătiți? Start este, întâi băieții pe burtă, respectă tiparul de până acum, apoi Diandra și Diana. Îl vedem pe Filip, prima dată pe traseu. Filip, dunărean, Delta Dunării, este un antreprenor din zona de pescuit și aduce aici la Survivor, ca toți ceilalți, ceva din ce făcea acasă, activitățile de mic, ne povestește și v-a spus și vouă acolo acasă în acțiune, că se ocupa cu munca grea de dimineață în prinderea de pește. Să vedem acum dacă prinde punctul. Filip luptă cu Diandra. Atenție, acum trebuie să coboare înălțimea. Iată, nu-l dezavantajează, are o bună poziție Filip și Diandra, în timp ce dincolo vedem bătălia Diana și Darius. Pentru unii dintre ei, iată, au pus acolo mingile foarte bine. Unii dintre ei luptă prima dată pe traseu. Am văzut-o mai devreme pe Lea și pe Laurențiu. Acum îl vedem pe Filip. Unii dintre ei luptă cu altă culoare. A căzut mingea la sol la Diandra. Trebuie să se ducă să o ia, face asta Diandra. O primă minge galbenă pusă de Diana. Au ratat acum. Uite, s-a lovit acolo, iată, a trecut Filip foarte puternic, însă o ușoară atingere și acum o minge galbenă introdusă. Este rândul Diandrei. Ea trebuie să arunce și vedeți acolo Cristian, Larisa și Laurențiu. Uve, Roxana și Vasile. Minge fixată. Minge fixată de Diandra. Au ratat echipa galbenă. Trebuie să stea sus Diandra. Îi spun acolo cei din trib. Energie formidabilă, minge la sol, pentru că acele margini ale coșului, dacă nu sunt bine ținute. Aruncă acum, iată, o a doua minge galbenă, fixată, nu! La sol mingea galbenă, la sol mingea verde, doar câte una de fiecare. Trebuie să țină cei trei acolo. Iată o altă minge care părea fixată în aruncată de către Darius, însă a căzut. Este un joc extrem de dinamic. Două mingi fixate ferm de tribul galben. A aruncat acum, iată, trei mingi galbene fixate în acest moment și avem egalitate. Fratele Darius a rezolvat ceea ce fratele Uve pierduse mai devreme. Bătălie foarte frumoasă, 1-1. Ce e în plus nu e un minus. Punct cu punct, am recuperat și acum ne ducem peste ei. Am un singur mesaj, cei din urmă sunt cei din tâi, nu-ți subestima niciodată adversarul, pentru că ăsta s-ar putea să fie combustibilul de care are nevoie ca să te surprindă. Fiți atent, greșeală. Cineva care cobor nu mă urcă sus, nu mă urcă sus, că am coborât. Aici se dai mingea. Da. Nu, deci nu e nimic. Deci, auzi, cum facem? Dai tu prima. Dau eu prima și cobor. Intrați voi acum? Unde intru eu? Cobor în timp ce dai? Intrăm noi. Nu, intrau ei. Poate dai din prima. Poate Intrăm noi? Larisa, da. Deci acum poate să fie Darius cu Diana și cu încă cineva. Sebastian. Sau tu. Hai. Eu mă bag. Unul dintre voi doi. Hai. Nu are voie la U. N-are voie din nou, trebuie cineva care n-a mai fost. Vikingul se bagă cu Adina și cu Dori. Da, da. Vrei să mă bag eu în locul tău? Vicky, Nu, că n-ai voie. Eu ești n-am mai fost. important pe mijloc. Dar ai fost pe traseu. Și Vicky. Păi și ce legătură are? Că ai voie. Ai voie? Mă bag eu. Ok. Mă bag eu. Deci cine stă la prins? Tu cu Dori Cu Dorian și cu mine. Eu zic Adina să stea Pe Tu lateral. cum zici? Pe lateral. Pe lateral. Lăsăm pe el tot în poziția în care a fost încolo și eu tot și unul înalt în spate. El e înalt, tot aceeași Și foarte important, toți trei să faceți la unison aceeași mișcare, că de-aia nu s-a prins acum. Care a fost problema aici, sus?
comunicarea și că v-ați încurcat, nu mai știai cum trebuie să faci. Că te-ai urcat din nou sus, ai pierdut foarte mult timp în care ea era fără minge, tu puteai să o arunci direct să o prindă. Știam că eu trebuie să dau două neapărat și eu una. Tu ai băgat una sau ceva de genul. Eu am băgat una, nu? Păi atunci ți-ai făcut treaba, ea trebuia să te sus și să mai dea două. Să te dea două. Da. Odată ce stai în spate la triunghi, eu ce am făcut la un moment dat? Când cade mingea, cobor și exact când cobor fac tap și pe mă înalț un pic să o duc acolo. Ideea este când faci chestia asta, să faci o dungă aici, face ca o bușă prin care curge mingea. Și atunci, ca să nu se mai întâmple chestia aia, am răsucit din bară, am răsucit bara și am făcut una, aproape o buclă jumate, două. Și nu mai trebuie să faci nimic. Și atunci deja se strânge puțin, să facem mai îngustor. Poziția mai bună este triunghiul așa, cu triunghiul așa. Da. Asta e. Da. Ăștia doi au direcțiile astea, așa, de aici. Trebuie să stea în același... Și ăsta la altul face înainte, înapoi. Hai că stau eu în spate. Trebuie să stea, Eu l-am lăsat pe Darius în spate. Da. Sunt motivat, determinat și vreau să câștig meciul ăsta. Sunt pregătită, am pierdut un punct, dar asta ne motivează și mai tare, așa că hai să-i dăm bătaie. Intră pe traseu două noi perechi de combatanți, au mai luptat unii împotriva celorlalți chiar în această formulă, însă altele erau auspiciile de luptă. Larisa Cristian se confruntă cu Francesca și Mario. E 1-1. Atenție! Start! Într-un nou traseu, iată ce salt înainte fac acolo băieții, urmați de fete îndeaproape. Francesca mai aproape, s-a mișcat una dintre mingi acolo. Cu sfatul lui Uve foarte bun, vedeți cum ține Mario. Mario și Francesca, Larisa, cea care a trecut de două dueluri eliminatorii până acum. De la debutul sezonului, luptă cu Cristian, diferență de înălțime și trebuie să o compenseze. Mai devreme, pe aceeași diferență de înălțime, Diandra și Filip au reușit să facă traversarea acestor două mingi fără probleme, însă punctul a revenit tribului galben. 1-1 într-un joc până la 3. Fandare, iată, auziți acolo, pentru că această coordonare de mișcări e foarte importantă, se mișcă mingile verzi, însă fără probleme, deocamdată, Francesca și Mario au pus la sol, foarte bună coordonarea tribului galben, poate îi vedem pe ei trecând în avans. Dar și Cristian alături de Larisa. Prima minge aruncată, Biță, Darius și Diana. Prind ei, Darius și Diana, cei doi au adus punctul mai devreme, a doua a fost ratare, trebuie să recupereze Francesca acea minge. Două mingi de un gen, o minge de celălalt, îl vedem pe două mingi, o minge plasată și de Marinescu. Marinescu a jucat handbal și iată, a reușit să plaseze o minge, dar în detrimentul celeilalte, una înăuntru, una la sol. Își folosesc toate abilitățile motrice. Iată-l pe Mario, fotbalist, la rândul lui, sportiv, a pus acolo două mingi. Ce energie, aruncă înalt Larisa și iată, aruncare ca la aut. Au prins cu echipierii Filip, Adi și Adina. A treia minge prinsă, înainte să arunce Francesca. A fost o lipsă de coordonare acolo între echipa de prinzători și cea de aruncători. La cei galbeni, 2-1, punct pentru echipa verde. Tot ei merg în avantaj. Ei au deschis scorul, ei merg acum la 2-1 în avantaj. Sunt cea mai fericită pentru punctul ăsta, este primul meu punct adus în această competiție, în afară de dueluri. Simt că vibe-ul meu s-a schimbat de când port bandana verde și mulțumesc mult, Doamne ajută! Îmi pare rău că am pierdut, sincer, nu știu ce a fost acolo, cred că a fost și vorba de noroc, dar sunt sigur că echipa mea mă va salva și vom câștiga acest punct. Hai să vedem, la prindere și echipa care ce și... Eu cred că e mai important să se dea mingile repede înapoi. Da, așa e important. Da, de asta trebuie să Și dea atunci... așa că după aia... Da, exact. Și are două... Ia, dar o singură de și e mult mai ușor o singură minge. Nu că scurtele astea te omoară. Da. Francesca era de dat prima, că ea dădea cu 3 minge. No, cine? Eu sau Silvia intrăm? Sau cum face? Vrei să te duci cu coță? Poți să te duci dacă vrei. Eu mă bag. Cine dintre noi deci o să dau eu, ca să alerg eu după mingi,
Nu, prima dă fata dacă dă o singură. Asta nu contează. Cine dă o singură lovitură, ăla dă prima. Da. Ca să poată să-și facă, dă de 3 bile. Dacă nu le bagă, dă primele 3 bile, le dă el. Și pe urmă, ăla bagă 1 și pe urmă e liber. Nu are 2 ca să stea pe urmă să fie liber. Și... Trebuia să nu sară Mariu și să-i dau lui să mă lase acolo. Pentru că de urcat, trebuia să ajungeați, luai tu mingea, te duceai tu prima sus, ai deja mingea în mână, aruncai. Pentru că unii nu știu să asculte, zic că ei știu totul. Și uite, ajungem așa, unii se chinuie aiurea. Și v-ați mișcat super. Eu știu că la 18 ani le cunoști pe toate, dar să mai ascultăm și pe alții. Da, asta e spre mine. Făi, ce ciudă mie. Cafeluța și untul de arahide este al nostru, obligatoriu. Este primul meu joc și îmi doresc să aduc punct echipei. 2-1. Iată, în acest moment am putea avea ștafetă sau vom avea o victorie. Vedem imediat despre ce este vorba. Tribul verde, tribul galben se înfruntă și pe locuri, atenție! Start în acest moment cu tribul verde în avantaj. Au reușit un punct extraordinar. Să vedem însă replica echipei Sebastian Ina. Ceva probleme la ieșirea din apă. Ambele fete. O vedeți acum și pe cea de-a patra și ultima concurentă care a fost în exil, Izabela. Izabela, practicantă a boxului și în același timp și mămică, îmbină sensibilitatea cu puterea, cu forța. I-ați putut descoperi în exil Izabela, Lea, Filip și Laurențiu. Acum, unul dintre ei, Laurențiu, a constituit echipa pe culoarea verde, tribul pe culoarea verde, în timp ce dincolo îl vedem pe Sebastian luptând prima dată pe culoarea galbenă. Iată și pe Ina, care luptă cu el acum. Mare atenție! Coboară, se înțeleg, din priviri ambele perechi. Întâi Sebastian și Ina, apoi Izabela și Adi. La final așteaptă Lea, Filip și Diandra pentru a constitui acel coș. Este o plasă, practic, cu niște bare de metal, în timp ce Uve, Roxana și Vasile așteaptă și ei. Minci la sol prima dată cele verzi, dar foarte aproape de ei talonează echipa galbenă, Ina și Sebastian. Am putea avea prima ștafeta a sezonului dacă punctul vine în alternanță la galbeni. Aruncă, iată, a aruncat Ina, însă prinde echipa verde, mingea aruncată de Adi. O a doua minge aruncată de Adi, este rândul Izabelei, aruncă înalt. Ina, o minge galbenă prinsă. Era aproape victoria la verde, însă în acest moment, iată, să vedem, cu mingea aruncată de Adi, aruncă și prinde, dar a căzut o a doua minge. Tot așa a căzut. Au câte una de fiecare la verzi. Au avut mai multe șanse. Echipa verde aruncă înalt. Acolo, iată, Sebastianu, aruncare înaltă, însă descumpărește cealaltă pentru care mingea la sol. Are două mingi galbene. Sebastian, însă Ina trebuie să-i arunce mingea să servească. Suntem la o minge de ștafetă, pentru că echipa verde are o problemă acolo. O minge aruncată slab de Sebastian, cere minge în continuare. Este rândul Izabelei. Aruncă Izabela, a ratat, a lovit bara pe care o ținea Diandra. Ceilalți trei încearcă o singură minge verde, căzuște cealaltă. În acest moment, iată, avem ștafetă! 2-2! Au reușit egalarea echipa Sebastian, Ina. Urmează runda decisivă. Vom vedea cine își adjudecă această recompensă. Am egalat, mai avem de luptat pentru un punct, cu mare încredere, mergem mai departe și o să mâncăm. Nu e nicio problemă, am pierdut punctul ăsta, a fost delicat pe partea de prindere, nu s-au coordonat cei cu prinderea, dar intru iar pe prindere și vom prinde toate mingile. Energie formidabilă, mingea la sol. Nici n-am ajuns pe insulă de 10 minute și deja există conflicte. Nu contează unde dormim. Nu vreau să mă liniștesc, am dreptate. Nepotrivit. Ăsta este jocul, ăsta este Survivor. Nu am înțeles victimizarea ei că a început să plângă. Lasă cu figurile lor, domnule, nu dorm aici, domnule, bă, lasă-mă, Lea, că așa eu am dreptate. Cum ți-ai mâncat omenia din momentul ăsta?
Cine stă la Tu ai final? dat una și trebuia să cobori și să urce Adi. Eu. La plasă? Pot să stau și eu? Bun, tu cum ai cine? Ok. Tu știi cine stă. Bun, stați voi trei? Da. Intru eu pe traseu? Da. Cum? Intră Laurențiu cu Lea, nu? Da. Hai să vedem care sunt regulile și... Nu mai fi, că am fost foarte bun, doar că ne-am urcat sus, nu mai fi. Asta e... Ne-am urcat aici și data viitoare pentru mine, cel puțin să-mi ziceți pas cu pas, că eu mă pierd în... Și eu m-am grăbit, am văzut că stau ei și M-ar ajuta aveam foarte training mult. și tu n-ai venit. Da, atât. Deci cine intră pe traseu, fata trebuie să se miște foarte repede după mingi. Da. Clar. Eu am tăiat-o, dar am avut ezitare că eu n-am văzut unde s-o dus mici, am crezut că a rămas înăuntru casei. Erai pierdută la un S-o moment dus peste. Da. Și în principiu să încercați să aruncați mi-ați mingile zis alea cu voi, boltă da, cumva. Da, în sus. Cum au aruncat dat. Și cum i-a aruncat tine, nu prea bine. tare, să arunce ușor mingea acolo sus. Au deschis scorul, tribul galben, au egalat verzii, vin galbenii, intră verzii, 2-2, bravo triburi! Bravo pentru ce ați arătat, pentru că pe acest traseu, care nu e foarte lung, capacitatea de a vă reveni a fost extraordinară. Ați jucat foarte bine și bravo și celor de la aceste coșuri, de la aceste plase, pentru că aveți un rol activ. Și pentru că aveți un rol activ, la 2-2 facem așa. Best of. Cea mai bună echipă pe care o simțiți că trebuie să lupte și este consultativ capitanilor, da? Intră pe traseu la 2-2. Diferența este că veți avea 3 mingi de adus pe acea tavă imaginară între cele două bețe, nu 2. Asta înseamnă că sus aici nu mai aveți nicio minge. 3 în coș vă aduc victoria. 3, cifră magică. 3 felii, unse cu peanut butter. Să mai zic? Avem struguri, avem căpșuni, avem cafea, avem de toate, avem Survivor. Este 2-2, best of. Haideți! Gândiți-vă bine și baftă tuturor! Suspans maxim, mergem pe vârful de degete. O să câștigăm. Câștigăm, da? Câștigăm. Best of foarte strâns la 2-2 în bătălia jocului de recompensă. Chiar cele două perechi de combatanți care au adus puncte, primii au fost Laurențiu și Lea, au deschis scorul, au egalat Darius și Diana. Chiar ei intră și așteaptă la proba de final alți câte 3. Baftă echipe să câștige cea mai inspirată. Și iată în acest moment, alergând foarte bine și către înainte, în bazin, fac această deplasare. De data aceasta cu câte 3 mingi sunt cele care vor trebui aruncate și fixate în coșurile. Pe partea dreaptă, Uve, Roxana și Vasile, formulă care a funcționat. Deci folosesc triburile, ați văzut, au trimis pe traseu ce a mers. Dincolo, Diandra, Filip și Adi, la fel. Sunt bine coordonați, sunt aleși în urma deciziilor capitanilor din prima parte a zilei de astăzi, Uve și Laurențiu. Mingi la sol și acum prima Diana. Ce coordonare! Primul Laurențiu. Vine și Lea. Aruncă Diana prima minge, a fost foarte aproape, însă iată prima intră de la Laurențiu. Aruncă puternic, acum Diana a prins minge. Echipa de prinzători au reușit, a doua minge prinsă la Laurențiu și a treia minge era pe punct, a lovit marginea, 2 mingi la tribul galben, 2 mingi la tribul verde. Aruncă Darius pe înalt și iată a căzut cealaltă minge în încercarea de a face pâlnie. Uve, Roxana și Vasile aruncă acum și ratează 2 mingi căzute la sol. Din nou au fost aproape cei galbeni, însă iată, minge la sol. Toate mingile verzi sunt acum la sol. Acum o singură minge verde introdusă. Și victoria tribului galben, 3-2. În acest moment, echipa compusă din Darius, Diana, Uve, Roxana și Vasile au adus victoria. Strigătul de război mi-a aparținut mie. Lauri, domnișoarei. Abia mă așteptam la o capeluță. Noi am plecat la fel de motivați ca și prima dată când am adus punctul. Nu vreau să stau în colegii mei, nu vreau să stau în nimeni. Ideea este că probabil nu ne-am concentrat la fel de bine.
dar și înfrângerea face parte din joc, face parte din progres. Cel mai important este progresăm. Eu sunt foarte competitivă și de-aia am și lacrimi în ochi. Dar și în volei am învățat să pierd ca să ajung campioană. Și asta e, orice înfrângere e un pas înainte. Suntem o echipă mișto, cu potențial mișto. Nu suntem de batjocură, nu suntem inferiori nimănui. Și am demonstrat chestia asta că am pierdut 3-2, nu am pierdut la diferență mare de punct. Deci putem și avem potențial, suntem o echipă mișto și ca vârstă, și ca vibe, și ca tot. Singura chestie nu e că îmi trebuia mie un de arahide să-l mănânc. Era vorba de boostul de energie pe care ne-l dădea victoria. Dar asta este, mergem înainte, împăcați cu Dumnezeu. Asta e. Lecție. Dar am zis de la început. Dar ce te interesează pe tine ce face ceilalți. vecinul? Să te intereseze ce faci tu la tine în curte, nu ce face vecinul. Dar tu pe cine cerți? Păi nu, ziceam așa. Nu gândeam că te cerți acum, că Păi nici nu poți. Păi aia zic, nu contează ce face vecinul, treaba ta e ce e la tine în curte. Câte un deget pe căpățână. Se simte untul de Hai! Până la cer și înapoi! Familie până la capăt! Hai, Lea, Hai, Lea. O lecție. Suntem bine, e o lecție, Leuță. Este o lecție așa, hai. Un șut în pas înainte. Hai mă, că n-am pierdut nimic, ce aveți? Și am Haide, pierdut 3-2, Marinescu, adică lasă-ne, că n-am pierdut nimic. Eu cred că trebuie să primim fiecare câte o pâine și 3 borcane. Părerea mea. Să fie peanut butter cu pâine, nu pâine cu peanut butter. Pretenția mea ar fi, dacă s-ar putea și ar fi regulamentară, să-mi ungă felia pe ambele părți. Și eu zic, și pe coajă, tot. Nu contează. Și pe mână un pic, dacă se poate, știi, să încep de aici, așa. Și din struguri puțin vin. O să ling eu cuțitul cu care se unge. Eu aș fi acceptat și pâinea goală. Da, hai, nu zici Merge cu ceva. Dar ne nouă untul. Numai puțin. Erau și struguri acolo. Și căpșuni. Voi sunteți nebuni? De o viață întreagă mama mă îmbie și acum, după 40 și ceva de ani, mama zice: "Da, ia mă, băiatule, ia și tu un pic de pâine cu struguri." Mamă, ce bună! E o Extraordinar. chestie care probabil nu ca pâine cu când pepene. era copilă. Pâine Ia foarte. pâine cu struguri și acum am ajuns la pâine cu struguri. Mamă! Și voi care sunteți noi, nu vă simțiți frustrați doar că ați pierdut sau... Suntem o echipă, pierdem împreună, înțelegi? Toți avem de suferit în aceeași măsură, toți ne bucurăm în aceeași măsură, deci... Final de joc la Survivor România, jocul pentru recompensă. Și dacă este ceva ce se naște la Survivor, este abolirea acelei expresii din civilizație că și-a dorit victoria mai mult echipa X sau echipa Y. Ambele triburi și-au dorit victoria în același grad. În tribul verde avem cei 4 care au venit din exil, sunt toți la un loc, au dat tot ce au avut, sunt și mai puțin cu un om. Ideea este că tribul galben câștigă această recompensă. Dar eu spun așa, bravo și vouă, fiecare în parte, fete, băieți, pentru că ați fost acolo foarte, foarte aproape de ei. Bravo tuturor și vă promit că e doar începutul, vom mai avea jocuri. Ce vom mai avea acum, în acest moment, este, apropo de această zi a alegerilor, vom mai avea de ales, Uve și Laurențiu, insula pe care veți locui de acum înainte. Pentru că sunt deosebiri întotdeauna în orice loc de pe pământ. Așa că eu am pregătit aici o hartă și pe această hartă o să vreau să alegeți locurile unde plecați de aici, de la joc. Ok? Băieții, veniți lângă mine, vă rog. Uve, hai că tu știi unde e locul. Avem încredere, Uve. În acest moment vom da cu banul. Cine alege primul? Da. Verdele alege. Uve, poți merge la loc? Laur, fii atent. În fața ta, gândește-te bine, sunt aceste insule și ai apucat să te familiarizezi cât de cât. Pe ce pui tu mâna, acolo merg ai tăi, chiar în acest moment. Tribul verde, tribul titanilor, aveați mai mult cocos, la un moment dat v-ați plâns. Tribul galben are o fâșie litorală mai mare. Aruncă-i în Alaska. Avantaje și dezavantaje. Aleg unde o să mergem noi. Exact, unde mergeți voi. Unde mergeți voi și pe care de consecință ceilalți merg dincolo.
3 secunde, dacă nu schimbăm Asta. pe UV. Nu! De aici? Deci alegerea este Aceasta? aceasta. Bine, perfect. Laurențiu, îți vei duce tribul aici unde ai ales, este chiar tabăra titanilor. Voi, trib galben, triba lui Uwe Dai, pe voi vă așteaptă o tabără, dar și o recompensă. Recompensa pe care ați câștigat-o astăzi, câte 3 felii unse cu peanut butter, struguri, căpșune și cafea vă așteaptă pe insula voastră. Și vă faceți viața și vă așterneți exact așa cum veți trăi. Și fiți atenți, înainte să ne despărțim, aveți o misiune toată lumea. Până la următorul joc, vreau să veniți cu câte un nume pentru triburile voastre. Vă mulțumim, triburi! Mergeți și vă aștept cu numele voastre la următoarea bătălie de mâine. Și știți ce avem mâine? Haide! Dar despre mâine vorbim mâine. Atât de aici, națiune. Pe mai târziu. Pe TV. Ți s-a văzut caracterul. E Survivor, Nu e nicio problemă, domnule. Aoleu! E acolo! N-are cum! Ia uite ce echipă, ia lăsați, băi, de Ia uite ce frumos aranjat! Ia lăsați, băi, de Vai de jos! capul meu! Ce e aici, mă? Doamne, Doamne, apără și păzește! Am venit pe insulă, am coborât din barcă și mă apucă râsul numai când mă gândesc. De fapt este bucuria, nu râd de paguba nimănui, e bucuria noastră reală să vedem mâncare reală. Eram ca niște sălbatici care acum vedeam pentru prima dată oglinda, a fost superb. Sper să ne folosească și să facem o poveste frumoasă mai departe la acest Survivor 2025. Pe ei până la capăt! Este! Poftă bună! Ne așezăm ușurel și hai să ne bucurăm! Cafeluță, fructe, struguri, căpșuni și 3 felii generoase cu unde arahide. Noroc, sănătate! Și sănătate! Bravo, echipă! Felicitări la toată lumea! Felicitări, bine ați venit în Cu stomacul plin și la lumina focului Și de să tabără. găsim un nume la echipă până mâine. O să găsim. Și La să ne focul de facem tabără. și să ne facem în această nouă echipă viața dulce ca untul ăsta de arahide și lor amară cum e cafeluța asta. Da, Așa corect, să fie. corect. Sunt pe deplin fericită cu această nouă combinație a zeițelor cu titani care au aceeași vibrație. Practic, pentru mine e prima mâncare recompensă, că eu am mai luat cu titanii, dar am mai luat chestii la modul orez, ulei. Ăsta a fost primul contact cu umanitatea din punct de vedere culinar. Ce credeți că fac ceilalți acum? Nu mănânc pietrele. Sigur nu mănâncă. Plâng! Sigur nu mănâncă. Vai, Marinescule, ce discuții o să ai acolo, vai! Componența echipei noastre ne-a pus în momentul de față, cred că, într-un avantaj major față de cealaltă echipă. Cred că în partea cealaltă încă nu și-au dat seama, dar am platat, cred că, mărul discordiei, am trimis cutia Pandorei, pentru că tot ce au în partea cealaltă este un cumul de TNT, adică o dinamită gata să explodeze. Geniza. Și Diandra are gura mare, deci... De când a plecat tema e diferită. Este diferită. Diandra se plânge mult. Vreau sper din tot sufletul să se certe, Diana, să vină cu moralul mereu. scăzut la traseu și la recompense și să vină toate la noi.
Iceland Tour, Iceland. Tour. Island Tour. Bine ați venit, bine ați venit. Provizii, văd. Bine ați venit. Bine să vă arăt aici. Provizii. Aici avem o prima garsonieră aici. Garsoniera. Garsoniera. Asta e garsoniera. E garsoniera mea aici. Garsoniera ta. I-am lăsat pe ei înainte și noile componente, adică Laurențiu cu Filip, care au reușit să prindă 2 nopți pe insula băieților, ca să spun așa, a titanilor. I-am lăsat pe ei înainte și le-am cerut să ne facă un house tour, ca să spun așa. Asta este camera și cu toate aici, mare. Aici este vila. Da, aici se doarme. O să vedem cum continuă așezăm. Și acum avem o garsoniera care nu e gata, aici. Garsoniera mic. Fetele sus. Da, asta garsoniera mic nu e gata, garsoniera, dar poți să dormi aici. Ne-au arătat ca băieții, cum știu și cum pot ei, să-ți arate aici dormi, aici mănânci, aici e focul, adică niște chestii super simple și de bază, nu prea aveau ce să prezinte mare lucru. Era chiar sincer ordine și curățenie, aș spune, pentru o insulă predominant cu băieți. În primul rând, ca să nu fie discuții, vreau fetele să aleagă primele. Unde dormim? Dar totodată vreau să țineți cont că aici e cel mai bun loc de dormit și aș vrea să aleagă un băiat care e mai înalt, mai lung, mai mare, mai așa. Băieții, jos pălăria. Deci pentru băieți ne-au primit atât de frumos, atât de cald. Dorian ne-a arătat garsoniera lui. Fiecare au vrut să ne simțim ca acasă, să nu simțim că am schimbat locul. Eu n-am nicio problemă să dorm. Aici la mijloc. Te bagi? Și eu vreau pe lemn, vă rog. Eu zic e să delimitat. fetelor, Eu vreau pe lemn. fetelor la o parte asta. Fetelor, ca să înghețuiți. Nu dormeam lângă băieți, acum vor să doarme între băieți. Uite, Lea, uite, dormite acolo. Chiar dacă suntem într-o competiție în care nu noi venim cu reguli, este normal să ne se respecte opinia. Filip, noi dormim pe jos pentru că noi n-am pe lucrat jos, la... aici primul pe jos, gata. Adi, tu ai lucrat Fetele, aici, păstrează frate locul, Fetele, mi se pare normal. e al vostru ăsta. Dar noi nu vrem la mare, că ați zis că e aici cel mai doarme Marinescu. confortabil. Nu pot să dorm lângă Marinescu. Nu pot. Îl iubești tare pe Marinescu? Nu pot. Nu, dar nici eu nu vreau să dorm Pentru lângă că eu am băieți. pe cineva acasă și Nu dormiți lângă băieți, dar voi oricum sunteți în mijloc, între băieți. Aia e ideea. Atunci voi fete dormiți tot acolo. Nu e ok așa, lasă-le Voi pe ziceți fete că nu aici dormiți sus. lângă băieți, dar sunteți între mijloc. Fără mișto. Da, dar e delimitat. Lasă-le pe fete aici, Nu irită mai animalul, contează, poți tot dormi lângă pe jos. băieți, că e delimitat. Marinescu E delimitat mai ăla pe e. nisip la noi, el n-a dorit pe scândul. Da, Marinescu nu Fete, doarme pe scândul. În primul rând. Adică acum hai să ne înțelegem frumos, ca să nu avem discuții din primul pas. Că toți avem până la urmă pe cineva acasă, Larisa. Aici e o competiție ca să facem, să concurăm, da? Nu e că stăm lângă băieți sau ăstea. Asta e competiția. Și Larisa își dorea cumva să dormim tot așa între fete, că ne-am obișnuit și pe cealaltă insule, ea chiar dacă este o persoană singură, avea cam aceeași dorințe ca și a mea. Asta e momentul în care Iza s-a activat dintr-o dată și a zis că suntem prea simandicoase, că suntem la Survivor, că n-am venit aici să avem figuri și pretenții și să cerem unde să dormim, că nu e ca și cum se întâmplă ceva și că poți să dormi lângă oricine, că contextul este cu totul altul. Sunteți ok toată lumea cu asta și mâine schimbăm dacă vreți. Dar nu mai, pe mine nu mă interesează să dorm acolo, că Da, aici pe mine... Să fie ok toată Păi, dar lumea. pe mine nu mă interesează unde dorm, că eu nu sunt simandicoasă. Noi am venit aici să supraviețuim, nu că nu ai înțeles, Iza, nu ai înțeles ideea. Am dormit în ploaie, am dormit. Tu ai înțeles ce am vrut eu să zic. Tu ai înțeles ce am vrut eu să zic. Că aici nu am venit să ne... Noi aici am venit să... Lasă așa, Liza. Păi nu, pe mine, eu de asta am luat foc. Lasă-o. Nu e, domne, nu dorm lângă ăla, că ăla e nu știu ce, ăla... Și eu am acasă, și Lea are acasă, și tu ai acasă, și ea are acasă. Nu contează unde Te dormim. liniștești puțin, că Nu vreau să mă liniștesc, am tonul tău e dreptate. nepotrivit, unul la mână, tonul tău e foarte nepotrivit și dacă tu gestionezi lucrurile într-un anumit fel, eu nu sunt obligată să le gestionez la fel ca și tine. Foarte bine. Dacă își cunosc limitele și au încredere în ele, nu cred că ar fi fost vreo problemă să doarmă vreun bărbat lângă ele. Indiferent de cine ar fi fost. Am dormit în ploaie, am dormit peste Și tot, eu am nu dormit în ploaie și eu am da? dormit peste tot. Dacă eu am Toți am anumite dormit peste criterii tot. după care mă ghidez când dorm și lângă cine mă pun să dorm și cum mă pun să dorm, e fix problema mea. Nu te Și tu încurca lângă asta pe bărbați tine te cu pui. nimic. Lasă-mă. Apartamente. Dar draga mea, dacă vrei să stai de lemn, simandicoasele Un astea așa, apartamente cu figuri. 3 camera. deci Lasă-mă, Lea. Iza a aruncat cuvinte urâte asupra noastră.
Băieții încercau să ne calmeze și eu chiar m-am simțit prost în fața băieților că nici n-am ajuns pe insulă de 10 minute și deja există conflicte. Lasă-mă cu figurile lor, dom'le, nu dorm aici, dom'le, bă, lasă-mă, Lea, că așa e, am dreptate. Lasă-mă, că n-am venit niciun aici să... Că nu mă interesează pe mine să stau jos sau sus, dar... Dom'le, eu nu dorm lângă ăsta, că am acasă, dom'le, eu nu pot să fac asta, dom'le, vreau să... Bă, lasă-mă, suntem în junglă, frate, pe bune. Nu am înțeles victimizarea ei că a început să plângă, adică totul te cerți cu noi, totul țipi la noi, totul urli la noi și începi să plângi să ce? Să faci pe victima ca ce? Adică n-are nicio logică, nicio noimă. Alo! Eu zic să-ți controlezi puțin vocabularul dacă vrei să funcționăm ok în echipă. Dacă vrei război, putem să o jucăm și pe război. Nu așa se vorbește și nu ai respect față de noi. Noi te-am tratat cu respect, da? Nu cred că vrei război. Cum te-am primit noi? Nu, deci cu mine șocul declara război. Cu brațele deschise și cu mine, îți zic de pe acum, îți spun de pe acum, te-am primit cu respect în echipă, te-am tratat frumos, te-am tratat cu respect, am vorbit frumos cu tine, cu mine ți-ai mâncat omenia din momentul ăsta. Seama ce... Deci o să vezi, îți garantez. Am fost frustrată că am fost ultima frate de pe bancă care a plecat. Am fost frustrată de foarte multe chestii. Consider că tu ești mai puternică și decât Larisa și decât Diandra. Eu nu vreau să stau lângă Marinescu, domnule, nu vreau să stau lângă ăla. Mie nu mi se pare normal, frate, suntem toți într-o competiție, nu? Nu contează unde dormi. Eu sunt șocată, am rămas așa pentru că sunt șocată de felul în care a reacționat. Câini latră, ursul merge, fix așa am vrut să o tratez. Nici ăsta nu știe să poarte un dialog, nu știe să te privească în ochi când vorbește, nu știe să discute ca de la om la om cu tine. Ce să vezi? O sticlă. Cu mine, îți zic de pe acum, îți spun de pe acum, te-am primit cu respect în echipă, te-am tratat frumos, te-am tratat cu respect, am vorbit frumos cu tine, cu mine ți-ai mâncat omenia din momentul ăsta. Seama ce... Deci o să vezi, îți garantez. Am auzit-o adresându-mi niște injurii și folosind niște termeni mai vulgari, ca să spun așa. Atunci, în momentul acela, m-am dus la ea și i-am spus că din momentul ăsta ea și-a pierdut omenia cu mine, adică o să rămânem în continuare colegi de echipă. În momentul în care va fi nevoie să joc, dacă va fi nevoie să intru pe traseu cu ea, o să intru și o să mă comport ca și cum nimic nu s-a întâmplat. Iert, dar nu uit. În rest, o să ne păstrăm la nivel de cât consider eu. Salut, salut, bună, bună, ce faci? Dar cam atât. Sunt bisericuțe, încă sunt bisericuțe, încă... Nu există nicio bisericuță, Iza! Mă, frate, stăm toate unite, așa, bisericuțe! Iza, ascultă-mă, vreau doar să te gândești la ziua de... zilele trecute, cum ai fost primită în camp? Cum ai fost primită în campul nostru? Are 7 ani de acasă și din cauza asta cu mine o să aibă foarte mult de suferit. Băieții ne-au primit frumos și noi... Pe mine mai nerv... Da, nu zic. Păi nu, tu nu ne-ai dat dreptul la opinie, Iza. Și mai ales tonul, te rog. Larisa, ascultă-mă care chestia. Nu, ascultă-mă. Hai să zic ceva. Nu, deci... Eu prefer, și așa o să fac de acum încolo, când cineva se ceartă, să le iau deoparte, ca să le exclud din acel cerc, să zic așa, în care se argumentează și să îi transmit să-și păstreze energia. Diandra, s-a decis? Acolo dormim. Nu, eu vreau să... Uite și aici încăpem două fete și doarme Dorian în alte dar... Hai să nu mai facem schimbările astea doar că cineva comentează. Bă, eu de acolo o să mă... Dacă vrei, fac timp cu voi. Dar eu stau... Nu, deci îți accept scuzele, dar sunt degeaba. Din partea mea îți spun de pe acum că sunt degeaba. Aici trebuie să existe respect, cei 7 ani de acasă, bunul simț și alte chestii și la nervi, înțelegi? Dacă lucrurile astea nu există... Dacă lucrurile astea nu există de la bun început, e clar pentru grup un măr putred, da? Respectul e respect, indiferent de circunstanță. Și eu. Tu ce zici? N-am nicio părere, nu mi-a plăcut reacția ei. Ba să ai păreri, că trebuie să-ți spui părerea, nu poți să zici n-am nicio părere, spune ce simți. Că așa, dacă închidem toți gura că ea zice vine că am venit, că n-am venit să mă...
Ceau băieții, ce bine la băieți, nu-i ceau. Nu, dar eu sunt șocată, am rămas așa pentru că sunt șocată de felul în care a reacționat. Uite, N-a avut nicio importanță și lângă cine. Noi toți am dormit unii lângă alții, cu toate că eu am pe cineva acasă și tu ai pe cineva acasă și Lea și Filip, toți avem pe cineva acasă. Exact, și eu gândesc la fel ca și în situația respectivă, dar... Nu? Dar hai să, uite, să încercăm să vedem partea plină a paharului, că avem unde să dormim. Și pot să-ți dau dreptate. Avem unde să dormim. Gândește ce rău dacă era dincolo când aveam unde să dormim. Știi? Devine frustrant la un moment dat. Exact. Izabela pot spune că este o fire mai vulcanică, cum se și vede, dar acesta nu este un dezavantaj, părerea mea, pentru că îi dă oarecare putere, un oarecare suflu, oarecare dorință de a fi aici. Uneori mă și bucur că este așa și că nu este plăpândă. Că eu nu vreau să stau lângă Marinescu, domnule, eu vreau să stau lângă ăla. Mie nu mi se pare normal, frate, suntem toți într-o competiție, nu? N-am venit aici să N-am venit aici să nimic, am venit aici să luptăm pentru noi, nu? Da, ai dreptate. Aia zic. Și eu merg foarte mult de faptul că nu contează... Și după aia s-au pus între bărbați. În contextul de față pot să-mi fac bisericuță la cum a reacționat. Eu nu vreau să fac bisericuță, Eu nici nu vreau să fac bisericuță, logic. Cine nu-mi dă Normal respect, că nu îmi vreau. El, înțelegi, și la revedere. Nu așa funcționează lucrurile, nu vii și mă jignești și zici de alte chestii și te aștepți pe urmă să te tratezi cu aceeași omenie, că nu o să se întâmple asta. Te tratezi cum ai tratat. Te-am primit cu brațele deschise, te-am primit cu respect. La prima chestie și la primul conflict au ieșit toate bunele maniere și cei 7 ani de acasă au dispărut din tine. Aici ți se vede caracterul și cu mine ți-ai mâncat Diana, noi nici măcar nu am discutat deci, cu ea. Încheiat. Ea a sărit singură din Nu știe senin. să poarte un dialog, nu știe să te privească în ochi când vorbește, nu știe să discute ca de la om la om cu tine. Astea sunt niște chestii care țin de caracter. Nu există așa ceva. Pare rău. Băieți, vreau să vă mulțumesc. Vreau să le mulțumesc băieților pentru toleranță, Mulțumim pentru primire, în primul rând. Hai să fiți cu voi tot toți. respectul. Eu vă înțeleg pe toți. Aveți mare dreptate față de ea. 100% și nici eu nu suport. Dar aș vrea. Laur, și eu vreau să fie, scuze că te întrerup, atent la tot. Ascultă, hai să facem cumva să o integrăm, ca mâine să câștigăm, să scoată puncte. Clar, Asta mă interesează. Nu vreau deocamdată să dau cu părerea față de membrii echipei, pentru că nu-i cunosc atât de bine. În momentul de față vreau să fiu mai rezervat, să-i cunosc. Bine ați venit! După masa asta copioasă, vă rugăm. Poftiți la noi acasă și dați o părere. Bă, dar e frumos aici, mă. Avem aici! Dacă începeți să colindați, e bine. Zona de foc! Mamă, bă! Dar să colindați. El cufăr! Hai, da. Noul chem mi se pare mult mai tare decât cel pe care l-aveam înainte. Avem aici El Cocioaba! Bă, e frumoasă, e ok, e frumoasă. Bine, rău! Îmi place stilul neobaroc, după care ați făcut acoperișul și goticul din coloane. Ba, te doare mintea. Poftiți, vă rog, descălțați-vă și poftiți! Ne scuzați. Ați făcut curat înainte? Da. Față de cum era insula înainte, când am plecat de la Zeițe, s-au schimbat lucrurile. Casa arată mult mai bine, acoperișul e făcut ca lumea, mulțumim lui Uve că le-a ajutat pe Zeițe cu asta. Faceți-vă confortabil, agățați pe unde puteți momentan și ne stabilim imediat că ce și Eu cum. rămân aici, da. Mai mare decât mă așteptam, mi se pare confortabilă și din punctul meu de vedere o să folosesc baraca doar când plouă să mă duc să mă adăpostesc, dar în rest îmi place la nebunie să dorm sub cerul liber. Eu mă pun să pregătesc deja și focul, că focul ne aduce, știi cum, în jurul vatrei. Hai și să ne lăsăm apucăm asta după și aia să ne delegăm. Eu vreau și o baie să fac în... Ne apucăm să coacem și un nume șmecher de echipă. Hai să facem asta la foc și să profităm de lumină cât mai avem. Facem o baie mai întâi după toată munca asta? Haide, că n-avem cum. Am simțit pe cei nou veniți pe insula noastră, în tabăra noastră, i-am simțit ca pe un puzzle care s-a potrivit perfect. Aici, pe cuvânt, zici că e paradis. Era un film cu Leonardo DiCaprio, ceva cu laguna albastră, o treabă de-asta. Jur că așa e.
Eu l-am întrebat astăzi pe Laurențiu de ce ne-a ales și să ne spună dacă a avut anumite criterii, cum ne-a ales. Mi se pare o chestie importantă, mai ales că dacă tot a fost numit capitan, probabil trebuia să aibă și un raționament în spate la ceea ce a făcut și cred că ar fi ok să-l ascultăm, că poate învățăm chestii noi sau poate învățăm unii despre alții ceva în plus. Da, ce viziune are el, corect. Aici mai bine stai, aici. Până aici? Da, Oriunde, stai să ne vezi pe toți sau nu știu. Acum, fratele meu, dacă știam, îți făceam și tron, dar l-am uitat pe cealaltă insulă. E cu glumele. Eu am preferat să o aleg pe Lea pentru că o cunoșteam dinainte și știam că este capabilă. Pe Filip l-am văzut foarte activ. Pe Izabela am încredere în ea, aruncă foarte bine, cât a stat în exil a antrenat. Pe Adina am ales-o pentru că am înțeles că a câștigat imunitatea. Ulterior am ales pe Dorian, din câte am înțeles și am și discutat cu el. A câștigat toate probele la care a participat. Am ales-o pe Diandra, pentru că așa mi-a spus Adina și am avut încredere în ea. Larisa a fost de 2 ori nominalizată și de 2 ori a câștigat. Deci clar e bună. Pe el am ales pentru că de când am ajuns aici, a existat deja o prejudecată, cum că Marinescu nu este bun, că el este arogant. Ăsta e felul lui până la urmă. Și consider că nu i-ar fi plăcut cu ceilalți, pentru că deja îl judecau. Și eu cred că dacă știm cum să abordăm situația, o să fie un plus valoare echipei noastre. Și a jucat bine astăzi. Și a jucat și bine astăzi. A jucat și bine astăzi și omul... Pentru echipa. Omul e masiv. Mersi pentru încredere și pentru cuvintele frumoase pe care le-ai spus. Adi, de când am ajuns aici, la fel l-am observat că nu se integrase în grup, dar nu din cauza lui, și din pricina altora care vreau să fie lideri ai grupului. Și la fel am încredere în tine. Ești masiv, ești sportiv, ești ce trebuie. Na, vă dați seama, cred că am ales chiar oamenii cei mai miștoși din punct de vedere sportiv, adică sunteți net superior față de ei. N-aveți idee cât de mult mă bucur să vă văd în formula asta pe toți în jurul focului. Mulțumim că ne-ai ales! Da, da, chiar. Frate, avem idee că și noi ne bucurăm la fel de tare. Deci avem o idee exactă de cât te bucuri tu. Bă, după ce am văzut jumătate de echipă și de la ei și de la tine, Uve, zic, bă, să nu mai leagă ea, că nu mai vin, mă renunț. Da, la fel și eu. Ce să mai zic eu, care am rămas pe final, eram mai de cap meu, nu mă vrea nimeni și dacă mă duc acolo, vai. Și Deci eu eram convins... Eu ce să mai zic? Și tu ai fost tot așa coțofană. Eu eram convins că o să fiu în echipa lui Laur. Da, un nume. Eu vă spun din start că eu nu-mi bat capul, vă las pe voi. Eu aleg ce alege majoritatea, vă pup și vă iubesc. Atunci, lăsați pe mine să zic o chestie. Eu mi-aș dori să decidă numele echipei. Nu eu, nu Lea, nu Izabela, nu Filip, nu Dorian, ci Diandra, Larisa, Adina, Cristian, îmi place să spun, și cu Adrian. Eu așa vreau, voi să decideți cum vă pică vouă bine. Sărmani. Nu știu, vreau să așa, că-ți vă pice. Că voi, nu știu, îmi place mie. Săgeții? Naufragiați. Naufragiați. Și Phoenix, pasărea Phoenix, că a murit acum și renaște din propria cenușă. Phoenix e un simbol foarte mișto. Ce drăguț e! Băi, haideți să ne gândim la nume, apropo de... Da. Hai să ne gândim la nume, guys. Pura vida. Mă, românesc, mă. Bă, am putea să folosim și gladiatorii. Aia sunteți voi, tu cu frate. Da, da, există varianta de fete, se numesc Gladiatrix. Păi da, dar nu suntem mixt. Nu sunt film. Vulturii.
Mamă, Deci ce mie mi-ar lipicios e plăcea băsul ori ăsta. Olimp, ori ceva legat de soare, că suntem echipa galbenă. Totuși aș vrea acasă lumea să Unicornii. înțeleagă. Da. Oh! Vrea! Unicornii! Auzi, hai să Și domnul Unicorn Viță, ce ai zis? Iată, stăteam cu cornul meu pe plajă. Nu, centaurii! Nu vreți centauri? Nu, că avem deja un centaur și un balaur. Dragonii. Constelații. Dragonii, da, dragonii. Dragonii, mișto. Am norocul scris în frunte, norocul meu. Ce să le fac la dușman, să le dau capul meu. Am norocul scris în frunte, norocul meu. Ce să le fac la dușman, să le dau capul meu. Bine, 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 și mai bine, bine, da! Comunitatea mării! În urma mea! Și acum rugăciunea. Mâine, da, trebuie să ne înveți un dans. Da, facem de lumină, da! Să ne trezim și facem dans. Hai. Hai că mi-am luat. Noapte bună, v-am pupat. Nu, stai. Cine participă la rugăciune? Rugăciunea la ur. Hai, și rugăciunea. Cine vrea? Hai, toată. Leia, ți-am dat pantalonii. Uite aici. Legătura cine vrei. Păcătosule, hai! Ce-mi place să facem asta? O să haide. Legătura Hai, Marinescu. Nu trebuie să ziceți toți. În gând, fiecare, e normal. Putem și tare una. Tatăl nostru, tatăl nostru. Da, să-ți mă simt cu el ca să nu zic lumea. Tare în gând, cine vreau. Tare, eu... Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, a Ta este împărăția și puterea și slava și mărirea. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne ajută! Mulțumim, Doamne, pentru tot ceea ce ne dai, pentru noua formulă și pentru tot. Niciodată să nu uităm să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru tot ce ne dă. Așa e important, mersi. Noapte bună, dragilor. Am dormit foarte bine, sincer, deși am adormit mai greu pentru că băusem puțină cafea. M-am trezit foarte bine, este un spațiu mult mai cozy, mult mai primitor decât în cealaltă parte. M-am trezit excelent. Am avut ieri o zi extraordinară și probabil datorită acestui fapt dimineața a fost remarcabil de bună. Cred că a fost cea mai bună dimineață pe care am avut-o de când sunt pe insulă.
Deci mâncăm inimă de palmier. E ca o nucă de-aia, verde. Gust de varză. E varză direct, nu e nucă. Asta pune la acolo. Sau nucă de aia proaspătă. Dacă mai vrea careva. Deci am început să mâncăm copaci. Exact. Biță zice, ca druizii. În halul ăsta am ajuns. Druizi. Să mâncăm copaci. Trăiască celticii. Bine, druizii nu prea aveau palmieri, dar hei... Mâncau copaci. Dacă mi-ai fi spus vreodată în viața asta că o să mănânc copaci, ți-aș fi dat și 2 palme. Palmier. Ui. Cu oricui mi-ar fi spus, înainte să vin aici. Mâncam inimă de palmier datorită Inei, care se pricepe destul de bine la ce se găsește pe aici prin Dominican de mâncare, prin junglă. Da, să știți că nici dominicanii nu mănâncă inimă de palmier. Păi au mâncare în pana mea. Tu ai mâncat cu inimă de palmier dacă ai avea mâncare în Panama, dominicanii. Într-adevăr, este foarte bună. Seamănă așa cu o migdală crudă, dar și cu o țelină, nu știu, foarte, foarte faină la gust. Ar fi, cred că, mai ușor de scobit și mai ușor și de împărțit, că ia fiecare câte o bucată și scobește. Hai, pune... Mamă, dar a scobit ceva în el. Păi da! Am încercat, am gustat, probabil că de foame ronță-i una, două, dar nu mă dă pe spate. Ei sunt foarte entuziasmați de inima asta de palmier, poate sunt eu defectă, poate sunt eu diferită. E o porțiune care e mai dată, dar asta e foarte delicioasă, asta e de-aia fragedă și bună. Trebuie să tai și ăsta. Cine mai vrea? Asta, pardon. Tai așa, tai așa, față! Stai, gata. Cine mai vrea cocos? Împărțiți-l, Asta e calitatea A. Ai calitatea A? Asta e, te topește în gură. Ce să vezi? O sticlă. Urlu, le spun tuturor, băieții erau în apă, fetele puțin mai încolo. Sau mă uit eu să văd despre ce este vorba. Pe insula celeilalte echipe se află o cutie care poate fi descuiată cu cheia pe care o ai. Ce fac? Sincer, mă bucur că am ajuns aici. În momentul în care Laurențiu a fost pus să aleagă pe hartă, îmi spuneam toate rugăciunile posibile în gând ca să aleagă ce trebuie, adică să venim aici. Eu m-am trezit cu multe emoții. Aseara am adormit cu gândul la bunicul meu. Această geantă mi-aduce aminte de el, că și el parcă avea ceva asemănător, în care își ținea ustensilele când mergea la coasă. L-am și visat, prilej prin care m-am trezit foarte emoționată. E prima oară când plâng de când sunt plecată de acasă. Tataie, te salut și te iubesc. Visul meu a fost că culegeam fructe cu el acasă și că mergea. El, din păcate, de 2 ani de zile a avut o semipareză și nu mai merge și... Când am plecat de acasă, când mi-am luat rămas bun pentru această competiție, el a rămas cel mai înlăcrimat din teama că nu o să-l mai găsesc acasă. Dar știu că ești puternic, tataie, chiar dacă mă privești prin televizor, eu sunt bine aici. Vreau să știi că te iubesc mult și să te găsesc la fel de puternic și să te găsesc sănătos și în viață, bineînțeles, ca să vin acasă să mâncăm împreună.
alegem numele echipei. Aoleo, da. Hai. Băi, ne-am gândit toți la câte un nume, toți am... Dar nu de Mari. Mari? În primul rând vreau să vă zic că am dormit ok. Adică m-am trezit de câteva ori, probabil pentru că locui nou, dar am dormit la fel de confortabil. Prima noastră zi și noapte pe insula Titanilor, sincer mă bucur că am ajuns aici. O, vă pup, prietenii mei, ce faceți? Unde am fost? Dacă vă zic că nebuniți. Zi, sunt curios. M-am văzut cu o gagică aici pe plajă, am dat o tură. Sirenă, ce era? Era siren. Te-ai întâlnit cu sirena? Am avut date, am mâncat ceva, am încercat eu, dar a zis că Nu să ia aici și ne salut? nu s-a aranjat, că miros, că... Și m-a trimis înapoi și am zis, hai mă întorc la ei mei. E cel mai bine aici. Ce făceați? Ce Familia ta. Alegeam numele. La numele pentru echipă. A venit momentul în care ne-am strâns la foc și să ne decidem numele, pentru că nu o să ne mai numim Titani. Eu chiar mă bucur că nu o să ne mai numim Titani, dar fiecare are o altă opinie și este destul de greu să ajungem la un punct comun în care să ne găsim un nume simbolistic, adică să fie ceva să ne reprezinte pe toți. Dragon! Șacali. Dragon! Dragon, eu sunt bazat cu Dragon de bun. Șacali, mă, trebuie ceva de pradă, mă. Leoparzi, mami. Leoparzi. Leopard, șacal. Și eu sunt. Leopard, Și eu sunt șacal. leoparzi. Și eu sunt și leoparzi, are ceva. Da, că am Dumaia, frate, cu Șacali, sună bine, șacal. Că ea mănâncă urtăciuni. Carnivorii, ăsta, carnivorii, canibalii. Din punctul meu de vedere, îi las pe colegii mei să aleagă, pentru că nu este atât de relevant pentru mine numele. Dar, bineînțeles, voi interveni pentru că vreau să fie ceva și vrem să fie ceva care să răsune, care să-și lase amprenta. Uite, Spartanii. Da, merge și asta. Da, Spartani, da. Da, Spartani merge, nu? Merge. Fiecare a venit cu o idee, am zis hai să o dăm ceva mai pe caterincă, n-am ajuns încă la un nume stabilit. Haideți să ridicăm mâna cine pentru leoparzi. Cine pe leopard? Leoparzi. Hai. Ia uite, majoritatea. S-a votat. Gata, hai. A rămas leoparzi, gata. Leoparzi. Pentru că vorba lui Vichingu este leoparzi mami. Se pupă perfect când câștigăm. Leoparzi mami. A ieșit leoparzi. Pe mine mă caracterizează, consider că îi caracterizează pe toți ceilalți, pentru că toți suntem așa, nu știu, mai wild, mai săriți de pe fix. Mi se pare că ne potrivim cu toții. În afară de schimbat locație, care a fost un upgrade, mi se pare foarte tare și echipa nouă. Mi se pare cumva că bunii cu bunii, răii cu răii. Suntem de la Titani, practic 8 din echipa Titanilor, adică toți cei care ne înțelegeam foarte bine. Am uitat să vă zic asta ieri. Deci, Uve, la jocul ăla de capitani, deci am avut o priveliște numai în fundul tău m-am mutat. Deci eram asta era cu zâmbetul pe buze? Nu, cred că de-aia am picat până la urmă. Oare cum au petrecut noaptea ăștia? Rox, tu pe cine ai vrea să iei la traseu? Dacă ar să iau la traseu? Lămâni, s-or fi certat deja, nu s-or fi certat. Pe, nu știu, pe Izabela, nu știu, zic și eu. Așa, cu cine ți-ar fi interesant? Adică? Sincer, mi-ar plăcea să iau și din gașca veche, adică mi-ar plăcea să iau din fete, ori pe Larisa, ori pe Diandra, ori pe, știi, să fie așa, fan. Dar nu știu, nu m-am gândit, iau toată lumea. Care credeți că e cel mai în formă de la ei? Laur. Și după aia Lea. Da. Asta vreau să zic, mai degrabă mi se pare Lea decât Laur. Nu, că și Laur e destul de bun. Consider că dintre cei 4 veniți din exil, Lea pare cea mai pregătită sportiv și fizic și cred că și psihic. Așa mi se pare că e cea mai pregătită în cei 4.
Dorian și Vikingul cam suferă. Da. Unul de foame, Vikingul e demoralizat acum. Da. Că nu a mâncat. Da, dar poate a prins curaj că l-are pe fratele lui lângă el. A prins energie, poate. Eu cred că ei își dau energia negativă de la unul la altul, nu pozitivă. Clar. Se influențează în rău. Ceea ce îl va transforma din nou pe Viking într-un balaur... Centaur, minotaur. O să vrea să ne destabilizeze psihotronic. Om genius. V-am zis? Genius 300 est. V-am zis că merge strategia și a pierdut 3-2. Ne place să ne jucăm cu psihicul concurenților în timpul jocului. Azi dimineață când am intrat în apă și ne-am bucurat de superba plajă dominicană, trecut o pisică de mare pe lângă noi la 2 metri. Era neagră. Neagră. Atâta bucata și cu o coadă lungă cam așa. Voi credeți cumva că ar fi vreun semn? Să ne cheme pisicile de mare. Dar care erau pe lângă Eternia, ce nume ne-au mai plăcut? Năzdrăvanii. Supereroi, nu? Am avut năzdrăvanii, am avut năprăstocii, lupii, am avut... Moschito. Am avut... Ce am mai avut? Strunfii. Flăfoșenile am avut. Așa, bezelele, dar bezelele nu ne-a plăcut. Copii mării, suntem, nu negăm. Hai mă, nu știi? Bă, tu-ți dai seama că puteam să ne spunem cireșari? Un grup de copii, făcut Dumitru Lupu. Nu puteam fi cireșari. Sau cocotierii. Au venit multe idei mai haioase, mai serioase. Până la urmă s-a venit cu nume care a fost aproximativ în unanimitate acceptat. Nu știu dacă ar trebui să vă spun acum aici, probabil ar trebui să ajungem la marea ceremonie când ni se va cere de către domnul capitan acest nume. Și atunci cred că va fi mult mai frumos să-l vedeți acolo. Bă, băieți, facem o baie? Îl aprind? Da. Îl aprind? Hai să facem o baie. Hai să-i dăm cu o baie. Mă plimbam prin camp și m-am dus să văd ce face Larisa, că am văzut-o pe plajă și nu prea am surprins în ultimul timp că stă singură și clar avea un motiv întemeiat. Ce faci? Ce scrie aici? Ți. El e omul care m-a susținut în ultima mea perioadă, când mi-a fost și mai greu. Singurul bărbat pe care l-am lăsat să se apropie de mine din mulți ani. Și cel care mi-aduce sprijinul mereu. Și încredere, pentru că și l-a trecut prin greuri. Gândul și inima mea acolo, acasă, la familie, la el, la toată lumea dragă. Cred că inevitabil, la un moment dat te gândești. Eu în fiecare seară visez. Dacă se întâmplă ceva, cum afli, nu știi. În urma ultimei discuții pe care am purtat-o cu el acasă, știu cum așteaptă cu brațele deschise, dar cu toate astea nu mă așteaptă curând și nici eu nu vreau să merg curând acasă, oricât de mare ar fi dorul. Eu sincer trăiesc pentru momentul în care, chiar dacă nu o să fie curând, trăiesc pentru momentul în care o să ajung acasă și o să mă pun la masă și o să vorbesc despre tot și o să stau cu ei, Eu știu la ce mă gândesc în fiecare zi. Momentul revederii. Da, și momentul când o să strâng în brațe, așa, știi? Momentul revederii.
Larisa s-a emoționat puțin mai tare decât mine. Eu oricum am devenit mult mai plângăcioasă de când sunt aici față de cum sunt acasă. Am avut momentele mele de sensibilitate, de data asta nu mi-a venit să plâng, dar am lăsat-o pe ea să se descarce, să spunem ceea ce simte. Mă bucur că am luat decizia să vin aici. Mă bucur că am parte de experiența asta, pentru că așa învăț să apreciez mai mult ce am acasă. Nu învăț. Sper să-mi fie o lecție asta, nu sper. Vreau ca asta să-mi fie o lecție pe viață mie personal, din toate punctele de vedere. Pe viață, deci să trăiesc complet diferit de cum am trăit până acum. Să rezistăm cât mai mult. Doamne ajută! Am simțit pentru prima oară de când sunt aici să mă descarc și mi-a făcut bine acum sunt cu zâmbetul pe buze. Mi-am luat putere și mai multă. Aveam nevoie și de un moment în care să vărs lacrimi, pentru că lacrimile sunt de luptător. După ce vergi lacrimi, te trezești mult mai puternic. În fiecare zi și înainte de somn și înainte de fiecare joc și înainte de orice, ăsta e semnul meu cu Țiții, că știe că mă gândesc la el și eu îl salut prin semnul ăsta. Atât el cât și familia mea sunt continuu în rugăciunile mele. Aici simt că sunt mult mai apropiată și sunt într-o conexiune mult mai mare cu Dumnezeu. Adică orice gând de-al meu este doar către Dumnezeu. Continuu mă rog, ador cu gândul la cei de acasă prin rugăciuni, prin telepatic le transmit toate gândurile mele și simt că toată lumea este bine acasă și sper să vă fac mândri de ceea ce sunt eu. Voi sunteți mândri deja de mine, de toate realizările mele, dar cu atât mai mult de experiența pe care o trăiesc aici și abia aștept să vă îmbrățișez pe toți și să vin acasă, dar târziu și Doamne ajută, poate chiar cu premiul cel mare. Cu colegii de echipă ce viață sănătoasă ducem aici, aerul aer, mâncarea oricum e aproape inexistentă. Câte toxine să fie în orez. Da, deci cred că pentru organismele noastre, lăsând la o parte foamea și slăbiciunea din cauza foamei, cred că este mană cerească modul de viață pe care îl avem aici. Cu țânțarii ăștia, dacă ne-au leșinat țânțarii. Mi-am întins hainele să se usuce, că aici e umezeală mare pe plajă. Mi-am făcut un orez la cană, am mai căutat niște lemne uscate și ce să vezi, ce am găsit pe malul apei, așa, mai într-o parte ascuns, o sticlă. În general, eu am făcut până acum lucrurile pentru echipă, dar ținând cont de poziția mea, cum spuneam, vulnerabilă, sunt singurul atribuit în acest trib, atribuit, nu ales, am zis, bă, hai să o fac pentru mine, că cine știe, poate e ceva ce mă ajută personal. Această cheie îți poate aduce imunitate personală și oportunitatea formării unei alianțe importante. Pe insula celeilalte echipe se află o cutie cu care poate fi descuiată. O cutie care poate fi descuiată cu cheia pe care o ai aici. Înăuntru acelei cutii se află 2 idoli de imunitate. Tu trebuie să dai cheia din această sticlă unei persoane
căreia vrei să-i acorzi imunitate și să te asiguri că această persoană îți va da celălalt idol. Toți sunt friendly, toți sunt prietenoși, domne, e formula cea mai strong. Toată lumea e perfect, toată lumea e bine. Trebuie să ne respectăm peste tot și dacă nu ne adaptăm, există și repercursiuni cu siguranță. S-a văzut că nu avem doar vorbe înțelepte și inteligente. Când câinii latră, ursul se plimbă. Avem bătălia imunității pe un traseu de Adrenalina Survivor România. Bă, disperatule! Păi, cu tău, că așa ai spus și de mine. Ai spus de mine că de ce stau aici? Da, când să dai și de explicații aici. Mă duc unde vreau eu, mă, unde vrei tu. O să am grele, Da. Strasta. Strasta. Constanța Power. Ai mare grijă de ea.